Aproape plângând, m-a rugat să-i o pun de 3 ori la rând. I-am tras-o și eu Să o asculte oricând. Ce are zice ca setofon, cu microfonul în mână o privesc de pe balcon, că vreau să fac și eu o partidă de trombon cu Alice. Alice? The fuck is Alice? Cu microfonul în mână la multi-saxofon, o ia din gamă în gamă și mai sus cu servitor, Că oricine și-ar dori o partidă de trombon cu... What the fuck is that? Sorry! Eu cauze, maică tu! O plecat la... Dar nu ies afară! care merge și n-are 2 timp, a fost născută greșit de părinți, dar văd că fumează și înjură de timp. Poteza din gură îi pute urât, mai are, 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 și cancer la gât, mai are o mână în picior și atât. Ce boxe are în alice ca setofon, cu microfonul în mână o privesc de la balcon, și așa să fac și eu o partidă de trombon cu Alice. The fuck is Alice? Înregistră la puterea seama și saxofon, o ia din gamă în gamă și mai sus cu teritor, că oricine și-ar dori o partidă de trombon cu Alice.